sărbătoare astăzi. Ce sărbătoare astăzi? Nașterea Domnului. Știți ce m-am gândit? În urmă cu câteva zile m-am gândit, cum să mă îmbrac? Nu știu de ce m-am gândit așa. Trebuie să mă îmbrac cumva, n-am mai fost îmbrăcat, să reînnoiesc hainele. Am stat și m-am tot gândit. Păi, dar asta e sărbătoarea sufletului. Biblia scrie în felul următor. Reînnoiți-vă în Duhul. Da. Și întăriți-vă în putere în omul dinăuntru. Asta nu e sărbătoarea trupului. Asta e sărbătoarea Duhului, a sufletului. Aici vrem să ne înnoim noi, în această seară. Asta sărbătorim noi. Sărbătoarea sufletului, gloria lui Dumnezeu. Pentru că, într-o zi, Dumnezeu a găsit rezolvare la păcatele noastre. Am mai zis la alții, știți ce m-am pocăit eu? Pentru că mie îmi place viața. Cum îți place viața? Bă, nu în sensul ăsta. Eu nu vreau să mai mor. Eu de când mă știu, mi-a plăcut viața și am zis, Doamne, și tu mai bine când am auzit despre credință și atunci, asta e șansa mea. Pentru că nu vreau să mor. Și asta e sărbătoarea sufletului. Gloria lui Dumnezeu! Gloria lui Dumnezeu! Dumnezeu a găsit cu cale ca eu, Vasile Bandi, să nu mai mor, fraților. Dumnezeu a găsit cu cale să se nască un mântuitor. Pentru ce? Pentru păcatele noastre. Aleluia! Gloria lui Dumnezeu! Pentru că păcatele noastre puneau o zi de despărțire între noi și Dumnezeu. Tot cu jertfe, la un moment dat, Domnul, ce mi-e scârbă de jertfele voastre. Și Dumnezeu a găsit cu cale să vină Iisus Hristos în lumea noastră, ca noi să avem viață. Amin. Și versetul de aur a Bibliei spune în felul următor. Bravo! Oricine crede în El și să aibă viață veșnică. Gloria lui Dumnezeu! Atât de mult a iubit Dumnezeu lumea, că a dat pe singurul Lui Fiu, ca oricine crede în El să nu piară. Gloria lui Dumnezeu! Amin. Și uite că acei ce cred în această seară, în Iisus Hristos, nu mai mor. Aleluia! Nu mai muriți, fraților! Se duce trupul acesta. Dar aceasta este sărbătoarea sufletului. Sufletul nostru trăiește datorită lui Iisus Hristos. Gloria lui Dumnezeu! Că Iisus Hristos a venit în vremea aceea. Și mă bucur tare mult și plec plin de bucurie că Dumnezeu a găsit cu cale. Aveți probleme? Uite că Dumnezeu a găsit cu cale. A fost o problemă pentru omenirea aceasta. Pentru că nu era viață veșnică. Erau oamenii mari. Dar nu era viață veșnică la îndemâna oricui care credeau în Domnul. Era jertfe multe. Era lege. Și era foarte greu ca omul să fie mântuit. Și nimeni nu putea să ne mântuiască. Nimeni nu putea decât un sfânt. Aleluia! Și cum putea să ne răscumpere pe noi, păcătoși? Un om păcătos nu poate. De aia are atâta greutate Mântuitorul Iisus Hristos. Aleluia! Pentru că El a fost sfânt. A murit și ne-a răscumpărat pe noi, din păcatele noastre, un sfânt. Ne-a răscumpărat pe noi un om plin de adevăr, plin de bunătate. Nimeni nu putea să facă lucrul acesta decât Iisus Hristos și mulțumim lui Dumnezeu pentru această sărbătoare. Glorie lui Dumnezeu! Că nu mi-am renoit hainele. Uitați-mă, mai ați văzut așa îmbrăcat. Am înțeles. E sărbătoarea sufletului. Aleluia! În această seară mi-am renoit sufletul. Plin de bucurie și plin de pace că Dumnezeu a găsit o soluție la problema mea și la problema ta. În această seară trebuie să fii plin de bucurie că Dumnezeu a găsit o soluție pentru păcatele tale. Gloria lui Dumnezeu! Dar nu pentru întreaga lume, fraților. Nu pentru toată. Nu toată lumea are această oportunitate. Numai cei ce cred în Domnul Iisus Hristos. Cei ce cred în ceea ce a făcut Dumnezeu pentru noi. Cei ce cred în Mântuitor. De ce? Pentru că ei nu cred în jertfa Lui. Știți de ce am viață? Eu am viață pentru că cred în El. Eu am viață pentru că El a plătit pentru mine.
Dacă tu nu crezi în Iisus Hristos, ce se întâmplă? Vei ajunge să plătești tu pentru păcatele tale. Dar în această seară credem în Iisus Hristos. Glorie lui Dumnezeu! Aleluia! Și fiindcă credem în El, avem viață veșnică. Noi nu vrem să plătim pentru păcatele noastre. Eu nu vreau să plătesc. Pentru că toți murim din lumea aceasta. Toți trecem. Da? Din lumea aceasta. Toți trecem. Dar nu vreau ca la sfârșit să fiu judecat pentru păcatele mele. Eu nu vreau asta. Eu știu și cred că Iisus Hristos a venit, mi-a răscumpărat păcatele, m-a mântuit și eu cred în El. De aia e mijlocitor între Dumnezeu și eu. Iisus Hristos. Gloria lui Dumnezeu pentru ceea ce a făcut pentru noi, fraților. Și haideți să ne aducem aminte de azi încolo. Și eu de acum câteva zile m-am mai gândit la ideea aceasta. Când e sărbătoarea aceasta, renoiți-vă sufletele. Amin. Acolo domnește Dumnezeu. Noi nu ne renoim casele, nu ne renoim mașinile, nu ne renoim pe omul din afară. Nu, nu asta e sărbătoarea pentru noi. Sărbătoarea pentru noi este în sufletul nostru. Acolo este eliberare. Cuvântul lui Dumnezeu spune, scoatem sufletul din temniță să pot lăuda numele Tău. Gloria lui Dumnezeu. Putem să lăudăm pe Dumnezeu în această seară. Să lăudăm pe Dumnezeu pentru această sărbătoare, sărbătoarea sufletului. Gloria lui Dumnezeu în veci. Amin.